Dragi oameni ai lui Dumnezeu, rămânem în picioare pentru a citi Evanghelia Domnului, de data aceasta, Luca, capitolul 17. Luca, capitolul 17, începând cu versetul 11. Vindecarea celor 10 leproși. Iisus mergea spre Ierusalim și a trecut printre Samaria și Galileea. Pe când intra într-un sat, l-au întâmpinat 10 leproși. Ei au stat departe și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi! Când i-a văzut Iisus, le-a zis: Duceți-vă și arătați-vă preoților. Și pe când se duceau, au fost curățiți. Aleluia! Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors, slăvind pe Dumnezeu cu glas tare. S-a aruncat cu fața la pământ, la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Iisus a luat cuvântul și a zis: Oare n-au fost curățiți toți cei 10? Dar ceilalți 9, unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu? Apoi a zis: Scoală-te și pleacă. Credința ta te-a mântuit. Amin. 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 Tată, am citit cuvântul tău în seara asta. Și ne-am ridicat în picioare înaintea ta să se respectăm numele. Da, Doamne. Te rugăm, ascultă-ne rugăciunea. În numele lui Iisus. Uită-te înăuntrul nostru. Aleluia. Și prin cuvântul acesta, aleluia, continuă să ne binecuvintezi. Amin. Să ne mângâi și să ne înveți. Amin. Atinge-te de fiecare nevoie, de fiecare suflet, Doamne, și binecuvintează-ne potrivit cu bunătatea și cu îndurarea ta. Ne încredințăm în mâna ta și cu toții te onorăm pe tine. Amin. Și ne așezăm în ascultare sub autoritatea ta dumnezeiască. Slavă ție în veci, Tată. Amin. Amin. Oameni dragi, vă invit să vă reocupați locurile. Așa cum spunea fratele păstor Ambrozie Pop, am venit împreună să fim împreună cu dumneavoastră, să vă aducem salutări și să vă binecuvântăm în numele Domnului. Slavă Domnului! Vreau să îi mulțumesc fratelui păstor pentru bunăvoința cu care ne-a invitat, cu care ne-a primit, pentru dragostea frățească, pentru prietenie. Domnul să fie binecuvântat. Amen. Vreau să îi mulțumesc fratelui Ambrozie, un prieten scump, un om minunat, a cărui esență de a spune din Scriptură în câteva cuvinte lucrurile lui Dumnezeu este remarcabilă. Întotdeauna l-am apreciat pentru această capacitate pe care Dumnezeu i-a dat-o. Vreau să-i mulțumesc și fratului Cătălin Șireagu, care cu câțiva ani în urmă, cred că vreo 3 ani în urmă, mi-a făcut un bine. Sora ginerelui meu a trecut printr-o încercare și atunci când mi-a făcut binele acesta, m-a invitat să vin la biserică. A fost pandemia, însă pandemia a trecut. Și acum am venit pentru câteva zile în România, pentru un anumit eveniment, și am socotit că ar fi bine să răspund invitației acesteia și cu bunăvoința fratelui Nelu să fim împreună în seara asta și să ne închinăm lui Dumnezeu. Slavă Domnului! Aici îl văd pe fratele Marcel Kaiser, tatăl unui băiat special din viața mea, Ciprian, un frate scump care mă ajută în lucrarea de la Chicago, și vreau să-l salut pe fratele Marcel. O văd pe sora Minerva aici? Nu. Nu este. Este soția dânsului. Vă rog să vă așezați. Oamenii aceștia sunt special pentru mine și vreau să-i mulțumesc fratelui Marcel că a venit din Turda. Am înțeles că este însoțit de câțiva frați și prieteni. Vă salut pe toți cu dragoste și cu bucurie și vă mulțumesc pentru efort. Fiecare dintre noi avem nevoie de dragoste și de prietenie și lucrul acesta ne îmbărbătează. Gesturile astea înalte, pline de compasiune, ele vin de la Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Vă felicit pe toți și vă mulțumesc, dragi frați și surori, scumpi prieteni, pentru că în seara aceasta ați renunțat la alte priorități, nevoi, și ați venit aici ca să stăm în fața lui Dumnezeu sperând că El se va atinge de viața noastră, amin, de casa noastră, ne va mântui sufletul, amin, ne va ridica povara și, amin, ne va da bucurie și calitate, amin, în viața noastră. Slavă Domnului. Pasajul acesta pe care l-am citit vorbește despre drama unor oameni.
Lepra nu este o boală obișnuită în zona unde care, în zona în care trăim noi și nici în timpul pe care îl trăim noi. Să cu 2000 de ani în urmă, în Israel, era o boală aproximativ obișnuită. Scriptura ne spune că Mântuitorul Iisus Hristos mergea spre Ierusalim. Și la un moment dat, înainte să intre într-un sat, l-au întâmpinat 10 oameni care erau bolnavi de lepră și i-au cerut ajutor. Oamenii aceștia, atunci când erau identificați de preot că sunt bolnavi de lepră, în urma unei analize destul de simple, dacă avea o pată pe piele, preotul se uita la două lucruri, cât de adâncă era, dacă era mai adâncă decât grosimea pielii și ce culoare avea părul din zona aceea, din rană. Dacă era mai adâncă decât grosimea pielii și părul era de culoare albă, lucru neobișnuit de altfel, asta înseamnă că avea lepră. Și preotul era singura persoană care avea calitate, care avea competență să identifice diferența dintre curat și necurat. În momentul în care el îl numea pe un om, om lepros, om bolnav de lepră, omul acesta avea obligația să iasă afară din comunitate. Ieșea din cortul lui, din casa lui și ieșea din sat. El nu mai avea voie să se atingă de oameni sau să stea în preajma oamenilor, pentru că lepra era o boală contagioasă. Nu vreau să fac referire la COVID, deși este aproximativ cam același lucru. El trebuia să stea în carantină. Dacă se întâmpla că în câmp, acolo unde el ieșea, acolo unde locuia, singur sau cu alții ca el, pe lângă ei treceau o caravană de cămile sau alți oameni care se duceau la munca câmpului sau în alte locuri. Ei aveau obligația să aibă hainele sfâșiate pentru ca să iasă în evidență. Pur și simplu își sfâșiau hainele și fluturau bucățele din haine într-o parte sau în alta. Și mai mult de atât, când cineva se apropia, un om sau mai mulți, ei țipau cât îi ține gura. Necurat, necurat, necurat. Adică, atenție, suntem leproși, nu treceți pe lângă noi, că o să există riscul să vă contaminați. Așa au fost oamenii aceștia. Priviți cum spune Scriptura. Pe când Iisus intra în sat, l-au întâmpinat 10 leproși. Ei au stat departe. Atunci când te întâlnești cu Dumnezeu, te apropii de El. Dorința noastră în viață, mai ales în timpul unor încercări, crize, este să ne apropiem de Dumnezeu. Dar oamenii aceștia au stat departe, pentru că diagnosticul lor nu le permitea să se apropie de oameni. Dacă ne uităm în text, întâlnim câteva detalii care ne ajută să înțelegem drama acestor oameni, limitele și fragilitatea vieții umane, harul lui Dumnezeu care poate restaura și vindeca, dar și atitudinea de a rămâne om, indiferent de condiția de sănătate sau de boală pe care o ai pentru o perioadă de timp. Observați, vă rog, deși exemplul acestor 10 oameni prezintă 10 oameni bolnavi, aproape condamnați la moarte, observăm că ei se întâlnește cu viața. Au harul, înainte de a muri, să-L întâlnească pe Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care în vremea aceea, întrupat prin fecioară, la aproximativ vârsta de 30 de ani, și-a început lucrarea misionară pentru aproximativ 3 ani și jumătate. Și în perioada aceasta de 3 ani și jumătate, pendula între sudul țării și nordul țării, în aceste 3 regiuni pe care și atunci și acum le are țara lor. Mai sus era regiunea Galileea, cu lacul sau Marea Galilei, la mijloc era Samaria, ocupată de o populație mixtă, adică evrei care se căsătoriseră cu alte, cu persoane din alte popoare sau etnii, așa se face că ei erau tratați cu inferioritate și dispreț de locuitorii din Iudeea și de cei din Galileea. Ori de câte ori un evreu trecea prin Samaria, avea grijă să treacă pe anumite drumuri ca să oculească populația aceasta, să nu se întâlnească cu ei, să nu se atingă de ei, pentru că îi aprecia ca pe niște oameni de clasa a doua. Ei bine, dacă ne uităm la pasaj, la textul pe care l-am citit, întâlnim oamenii aceștia bolnavi. Întotdeauna când un om se îmbolnăvea de lepră, știa că urmează să moară. Lepra în vremea aceea avea o incidență care impunea frică și amenințare, cam cum este cancerul astăzi. Oamenii aceștia, imaginați-vă că își lăsau nevestele, își lăsau copiii, își lăsau lucru și casa
Și pur și simplu ieșeau de acolo, sperând că într-o zi se vor întoarce. Dar nu aveau voie să se întoarcă înainte ca preotul să analizeze situația lor de sănătate, să-l țină încă în carantină, într-un loc sub supraveghere, încă o săptămână și de-abia după aceea, când se confirma că este sănătos, să nu pună în risc populația, familia și vecinătatea, de-abia atunci se puteau întoarce acasă. Și când se întorceau acasă, erau obligați o săptămână să nu intre în casă, să nu intre în cort, să stea undeva în zona casei, dar nu aveau voie să intre în casă. Toate acestea erau măsuri de protecție pentru ca să nu pună în risc prin boala lor contagioasă oamenii din familie sau vecinii. Însă în timp ce erau în câmp, așa cum spuneam în introducere, priviți vă rog că oamenii ăștia fac câteva lucruri pentru ei. Primul dintre ei este să-L caute pe Dumnezeu. Întotdeauna când ne aflăm într-o situație care depășește condiția de normalitate, condiția de obișnuit, de rutină a vieții, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să-l căutăm pe Dumnezeu. Asta nu înseamnă că atunci îl căutăm pentru prima oară pe Dumnezeu. Dar când omul e în criză, el se simte amenințat. Lui este frică, nu mai doarme bine, nu mai mănâncă bine, nu mai este dispus pentru activitățile cotidiene, e pe gânduri. Unii sunt agitați, alții devin melancolici. De ce? Pentru că frica îl face pe om să se comporte neobișnuit. Ei, într-o astfel de situație, ideal, atitudinea ideală este să-L cauți pe Dumnezeu. Priviți că oamenii aceștia n-au avut ei inițiativa să meargă spre El, pentru că nu știau unde este și încotro merge în perioada aceea. Dar atunci când L-au identificat, au mers înspre El, dar departe au strigat cât i-a ținut gura. Această căutare a lui Dumnezeu presupune că în spate există credință, pentru că altfel nu l-ar căuta pe el. De ce mergem la doctor? Mergem la doctor pentru că noi sperăm ca el să ne ofere o soluție și să ne facem sănătoși. Ne-am duce altfel? Nu, nu ne-am duce. Întotdeauna în spatele unei acțiuni există o certitudine, cel puțin o speranță. Credința joacă un rol fundamental în viața noastră. Noi credem că... Vezi pe cineva că și-a umbrela de dimineață și îl întreb de ce ți-ai umbrela și el spune, cred că o să plouă după amiază. Auzi pe cineva că spune, mă, copilul meu vorbește cu o alocutare și cum stau lucrurile, mă, cred că e o fată bună. Auzi pe cineva că mâine se pregătește să meargă la câmp sau la pescuit și îl întreb, da, am înțeles că s-ar putea să plouă și el spune, cred că nu o să plouă. Dar ce înseamnă, cred că fata asta e bună pentru băiatul meu, îmi iau umbrela, cred că plouă, sau mâine cred că nu plouă? De fapt, ce înseamnă toate astea? Înseamnă un punct de vedere care îmi conduce viața cu privire la anumite lucruri de lângă noi. Scumpii mei, când vorbim de divinitate, noi acceptăm faptul că divinitatea este o entitate care nu se vede, nu se aude, nu se simte, nu se miroase, nu se pipăie, nu se gustă, adică este imaterială și este singura ființă din univers cu care noi trebuie să relaționăm fără să o putem vedea. Vedeți, eu mă uit la dumneavoastră. În timp ce mă uit la dumneavoastră, noi avem capacitatea să citim cât de cât ce simte, ce gândește un om atunci când îl privești datorită limbajului non-verbal. Dacă îl vezi în timp ce vorbești cu el că se uită pe pereți, îți dai seama că te disprețuiește, e plictisit și așteaptă să închei pentru că n-are chef să te asculte. Dacă îl vezi că se uită la tine așa, într-un anumit fel, din nou, limbajul non-verbal, prin comparație cu limbajul verbal, el nu poate fi ipocrit. Omul poate minți prin cuvinte, dar nu poate minți prin felul în care este mimica feței. Asta nu poate fi pervertită, dar cuvintele pot fi pervertite. Întotdeauna când simțiți că cineva vă minte, uitați-vă la limbajul non-verbal, din cap până în picioare, dacă se face roșu, dacă are putere, adică roșu la față, dacă are îndrăzneala să vă privească în ochi sau nu, dacă vă ocolește privirea, dacă îi tremură mâinile, dacă transpiră palmele și o grămadă de alte părți ale limbajului non-verbal. Ei, când vorbim despre Dumnezeu, să închid paranteza aceasta, nouă ne-ar place ca să-L putem vedea pe Dumnezeu. Atunci am fi mai liniștiți și n-ar mai atârna prezența lui Dumnezeu și existența sa doar de credința noastră. Dar Dumnezeu nu poate fi văzut.
Sunt oameni care ne spun, arată-mi-l pe Dumnezeu și o să cred în el. Aduceți-vă aminte de dilema lui Toma. Toma, unul dintre ucenici, a știut că Iisus a murit, a auzit că Iisus a înviat, dar n-a putut să creadă. Acum, să nu vă supărați, mi se pare că s-a comportat destul de uman. Dumneavoastră ați crede dacă eu v-aș spune că în orașul de unde vin eu cineva a înviat? Nu cred că ați crede. De ce? Pentru că eu vă spun un lucru absolut anormal. Câți oameni au înviat dintre cei care au murit? De murit au murit toți și de înviat n-a înviat nimeni. Domnul Iisus a înviat 3 persoane. În Scriptură sunt doar câteva persoane care au înviat. Învierea este un miracol ieșit din comun. În mod normal, miracolul acesta s-a întâmplat foarte, foarte, foarte rar. Aproximativ 110 miliarde de oameni care au trăit de la facerea lumii până astăzi, câți au înviat dintre ei? Îi numeri pe degetele de la 2, 3, 4, 5 mâini. Restul sunt bunduși. În general, când un om moare, s-a terminat. El nu se mai întoarce. Scriptura spune, noi vom merge la el, dar el nu mai vine la noi. Ei, de aceea oamenii au rezerve să creadă în Dumnezeu. De fapt, lor le-ar place ca Dumnezeu să nu existe. Nouă ne-ar place să nu existe poliție când noi am furat o găină, o mașină sau altceva. Prezența la poliție ne face să ne simțim amenințați dacă am furat ceva anume. Ei, tot la fel oamenilor le-ar place să nu existe Dumnezeu, pentru că în felul ăsta ar putea să facă o grămadă de prostii spre care se simt atrași, fără să se mai simtă amenințați de reprezentantul autorității. Invizibilitatea lui Dumnezeu se constituie într-o teribilă problemă despre noi, sau pentru noi. Care dintre noi ne-am căsătorit cu o femeie care nu se vede? Care dintre noi am cumpărat o pâine care nu se vede? Care dintre noi ne-am îmbrăcat cu haine care nu se văd? Și totuși Dumnezeu este o prezență invizibilă în viața noastră. Dar cum poți crede că El este o prezență invizibilă din moment ce nu ai argumente? Hai să ne întoarcem la Toma. El a lipsit o perioadă scurtă de timp din mijlocul ucenicilor și în perioada aia Domnul Iisus, după ce a înviat, s-a dus la ucenici. 10 erau acolo, pentru că Iuda se spânzurase și Toma lipsea, din motive necunoscute. Ei l-au văzut, au fost până peste cap de mirați, l-au pipăit, au constatat că este el, el a plecat, între timp Toma a venit, oamenii aceștia plini de bucurie au spus, bă omule, l-am văzut, a fost aici, l-am pipăit. Și el a spus, îmi pare rău, dar nu vă cred. Bă, dar toți l-am văzut, îmi pare rău, dar nu vă cred. Eu trebuie să-l văd eu, să-l pipă eu, altfel nu cred. Domnul Iisus a întors mai târziu, s-a uitat spre Toma în mijlocul ucenicilor și i-a spus, Toma, pune degetul în cicatricele de la palmele mele. Toma a făcut lucrul ăsta și a capitulat spunând, jenat, Domnul meu, Dumnezeul meu, rușinat a spus asta. Și atunci Iisus i-a spus un lucru care ne învață despre diferența dintre credință și constatare. Hristos i-a spus așa, Toma, tu ai văzut și în consecință ai crezut. Ferice de cei care cred fără să vadă, fără dovadă. Fără dovadă. Adevărata credință nu este cea care apare în urma certitudinii, adică vezi. Păi să nu crezi înseamnă că sunt probleme serioase la capacitatea de discernământ, dacă ai văzut, nu? Când mergi și vezi semaforul roșu, e clar, toți ne oprim, nu? De ce? Că am văzut. Acolo nu merge prin credință, merge prin constatare. Ai constatat că e roșu și în consecință te oprești. Ce i-a spus Iisus lui Toma? I-a spus următorul lucru. Tu ai constatat în prezența dovezilor și pentru că ai constatat, ai acceptat că este adevărat. Aia nu este credință. Ferice de cine crede, fără să vadă, fără să constate, fără să aibă argumente, pur și simplu doar să creadă. Dar de ce e important să crezi? Uitați de ce este important să crezi. Când crezi fără vreo dovadă, înseamnă că îi acorzi onoare celui care a spus așa și pe cuvântul lui te duci fără să ai dovezi. Asta înseamnă că omul ăla e special pentru tine. Asta înseamnă că îl onorezi, te încrezi în cuvântul lui, îi spui viața ta în mâna lui și te duci pe cuvântul lui, riscând, dacă nu e adevărat, să suporți consecințele.
Ceea ce vrea Dumnezeu de la noi este să avem capacitatea de a crede în El, pentru că în felul acesta El știe că îl ascultăm și că îi suntem loiali. Ce mare ispravă ar fi să credem că suntem în câmpia turzii? Nu e nicio ispravă. Pentru că noi toți știm că suntem în câmpia turzii, că avem dovezi. Noi nu credem că suntem în câmpia turzii, noi știm că suntem în câmpia turzii. Când noi vorbim despre Dumnezeu, singurul verb care se potrivește este a crede. Pentru că Dumnezeu, în invizibilitatea sa, în existența sa imaterială, nu poate fi perceput prin văz, auz, miros, pipăit sau gust. El poate fi doar crezut. Unii își asumă riscul să creadă și cred. Iar Dumnezeu le evaluează această credință ca pe o neprihănire, ca pe o încredere care îl onorează și îl slăvește. Alții, în baza percepțiilor pe care noi le folosim pentru lucrurile materiale, spunem, eu nu cred dacă nu văd. Și atunci Dumnezeu îi evaluează pe oamenii ăștia ca pe niște ființe care nu-i acordă lui Dumnezeu calitatea de încredere, că este adevărat. De ce unii oameni cred? Ei cred pentru că știu că Dumnezeu nu minte. Au încredere în Dumnezeu pentru că se bazează pe caracterul său. Dacă soția mea îmi spune un lucru de-a dreptul de necrezut, o voi crede pentru că am încredere în persoana care îmi spune. Când am încredere în persoana care îmi spune, am încredere și în ce îmi spune persoana în care am încredere. Ce îmi spune ea transferă încrederea pe care eu o am în ea. Când ai încredere în Dumnezeu, ai încredere și că Iona a fost înghițit de un pește, pentru că scrie în Biblia lui Dumnezeu, amin, în cartea pe care ne-a trimis-o. Amin. Neîncrederea noastră în Dumnezeu dovedește faptul că noi nu credem în Dumnezeu, nu ne încredem în caracterul Lui, nu ne putem baza pe spusele Lui, ca și cum ar fi o ființă neserioasă. În concluzie, am apelat la filozofia asta ca să vă spun până la urmă că este fundamental să credem, pentru că a crede este singura posibilitate să interacționăm, amin, să ne conectăm cu Dumnezeu ca și cu rețeaua, amin, telefonică. Amin. Nu avem altă posibilitate. Nu-L putem vedea, nu-L putem pipăi, nu-L putem mirosi, nu-L putem gusta. Știința are foarte multe metode de a evalua, de a cerceta și de a analiza. Percepțiile senzoriale sunt primele. În laborator, cu microscop și cu alte unelte de genul acestora, se realizează foarte multe lucruri. În general, atunci când știința analizează un lucru, face lucrul acesta de mai multe ori și dacă rezultatul este întotdeauna același, ei se pronunță spunând, asta este știință. Dar cine îl poate aduce pe Dumnezeu în fața unui microscop? Noi nu avem nicio posibilitate să-L verificăm. Singura noastră posibilitate să ne conectăm la El, ca la o rețea telefonică, să avem semnal, este să credem că ce a spus El este adevărat. Amin. Dar ce argument avem? Pentru noi ne asumăm că Dumnezeu este demn de încredere. Amin. Noi ne asumăm că Cel care a creat Universul, ce spune, este adevărat. Ne bazăm pe cuvântul Lui. Amin. Promisiunea Lui pentru noi este totul. Aceasta este credința. Ei, oamenii aceștia au crezut că Iisus care vine le poate rezolva problema. De aceea L-au căutat prin chemarea lor. Lepra lor a fost suficientă să îi împingă într-o experiență care urma să pună capăt vieții lor. Priviți, dragii mei, starea de normalitate ne dă confort. Crizele din viață ne pun pe jar. Adevăratele schimbări în viața noastră sunt într-un moment de criză. Eu nu știu pe un om să se fi schimbat mai mult sau mai puțin într-o perioadă de normalitate. Într-o perioadă de nenormalitate nimeni nu face nimic. Când apare o criză, omul este dispus să zvâgnească, renunță la cârnați, la prăjeli, renunță la lucruri care îi plăceau înainte, alcool, țigări, de ce? Doctorul îi spune, dom'le, ține regim, că dacă nu mori. Bunicul meu, care m-a crescut pe mine, că eu nu am avut părinți de la vârsta de 6 luni, au divorțat și s-au dus fiecare în drumul lor,
A fumat până la 72 de ani, el a fost vânător și a tușit mult în ultimul timp și am mers cu el la spital, eram copil, dar mi-aduc aminte ceea ce i-a spus doctorul cuvânt cu cuvânt. După ce i-a făcut câteva raze, doctorul i-a spus așa, ca și cum îl cunoștea de o viață: moșule, dacă mai fumezi, mori. Din clipa aceea, bunicul meu n-a mai pus o țigară în gură. Până atunci a încercat să se lase de 1000 de ori, fără succes. Dar nu era amenințat. Și dacă nu era amenințat, n-avea un motiv real. Era doar așa, o preferință. Dar acum, moartea sau țigările. Oamenilor le e așa de frică de moarte, încât întotdeauna aleg alternativa cealaltă, oricât de grea și de complicată ar fi. Oamenii fac schimbări în criză. Dacă nu există o criză, atunci ei nu au chef să depună efortul pentru a schimba un automatism, o obișnuință, un stil de viață. Acesta este primul gând pe care îl găsim în Scriptură. Când ești în criză, când ești în necaz, când ești în suferință, indiferent de unde vine asta, caută-L pe Dumnezeu. Amin. Ai libertatea să nu-L cauți, dar în același timp nu ai nicio certitudine că cineva te-ar putea ajuta. Un al doilea gând pe care îl găsim aici: atunci când îl cauți pe Dumnezeu, roagă-te lui Dumnezeu. Priviți la oamenii aceștia, au stat departe și au ridicat glasul și au spus: ai milă de noi. Ai milă de noi. O rugăciune scurtă, dar încărcată de durere, de emoție, de credință și de speranță. Oamenii au mari dificultăți să se roage. Numai gândiți-vă că stai în picioare sau pe genunchi, te rogi și nu vezi pe nimeni. Trebuie să acceptăm că nu e chiar simplu. Noi relaționăm cu oamenii văzându-i. Ce ar fi să vorbești singur? Nu sună deloc ca un lucru normal. Ei bine, când ne rugăm, credem că Dumnezeu ne vede, El este ca aerul, umple pământul. Cam în felul ăsta ne putem explica cum este Dumnezeu. El nu are un corp fizic. Dacă ar avea un corp fizic, ar fi aici și n-ar fi acolo. Eu acum nu mai sunt acasă la mine, pentru că sunt aici, la Biserica Pentecostală din Câmpia Turzii. Când plec de aici, o să fiu în mașină împreună cu fratele Ambrozie. Când o să ajungem acasă, o să fiu în Cluj. Noi suntem undeva. Când ai un corp fizic, ești undeva, localizat. Dar cum poate Dumnezeu să fie peste tot? Înseamnă că este atât de mare cât e de mare Universul. Slavă Domnului! Și de aia spun că este asemenea aerului, care pur și simplu intră absolut în orice orificiu din lumea asta. Dacă iei dopul la o sticlă și o golești de lichid, se va umple cu aer. Așa se întâmplă când iei dopul la o inimă, îi descarci de străbălarea, necredința și tot ce este rău, aia va fi ocupată cu prezența lui Dumnezeu. A te ruga lui Dumnezeu înseamnă a vorbi cu Dumnezeu. Atunci când vorbești cu Dumnezeu, tu crezi că El te ascultă, că altfel nu ți-ai deschide gura. Vedeți cât de importantă este credința, ea întotdeauna motivează. Te rogi lui Dumnezeu fiindcă crezi că rugându-te El te aude și dacă te aude s-ar putea să te ajute. De aceea credința este esențială. Ea te împinge să faci anumite acțiuni sperând că este adevărat ce scrie în Biblie: Dumnezeu te aude dacă te rogi. Dumnezeu te mântuiește dacă te pocăiești. Dumnezeu îți iartă păcatele dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul Său. Amin. Un al treilea lucru pe care îl găsim aici: întotdeauna oamenii îl caută pe Dumnezeu și se roagă lui Dumnezeu și fac toate aceste lucruri încrezându-se în Dumnezeu că este atotputernic. Câtă știință este în lumea asta și o grămadă de oameni mor. Cu 10 ani în urmă, soția mea a avut cancer, a fost o perioadă grea, lungă. Am trecut alături de ea prin durerea asta. Întotdeauna cel bolnav de cancer suferă în felul lui, iar tovarășul, partenerul de viață, părintele sau copilul, membrii familiei, suferă într-un alt fel. Însă am avut încredere că Dumnezeu va găsi o soluție. Aleluia. Și Dumnezeu, prin harul Său, a găsit o soluție. Aleluia. Observați ce au cerut. Aleluia. Leproșii: ai milă. De ce când mergem la magazin și plătim pentru pâine, spunem ai milă și dă-mi o pâine? Nu. De ce? Pentru că nu are milă. Plătim cu bani. Când nu ai cu ce plăti și ce ceri e prea mult și nu poți plăti, atunci spui: nu-ți pot plăti, dar ai milă că nu-ți pot plăti. Dacă ai bani și plătești, nu-i nevoie de milă, că i-ai dat înapoi o altă valoare
care este direct proporțională cu ceea ce el ți-a dat. De fapt, e un schimb de bani. El ți-a dat bani în pâine, tu i-ai dat pâine în bani. Dar oamenii ăștia n-aveau ce să ofere. Ce poți să-i oferi lui Dumnezeu să te vindece de cancer? Într-o clipă. Nimic. Și atunci îi spui, te rog, aleluia, ai milă. Aleluia. Aleluia. Numai un om amărât, ori împovărat de păcate, ori împovărat de boală și suferință, ori împovărat de o neînțelegere care îi pune căsătoria în pericol, sau viața, sau altceva, ei știu că nu pot plăti. Și în ce valută să-i plătești lui Dumnezeu? Observați cât de jos, cât de mult îl zdrobește suferința, necazul, problemele, criza pe om. Ei, când omul e acolo jos, vede viața altfel. Are o altă perspectivă despre lume, despre viață. Ceea ce cere este milă. Mila lui Dumnezeu este cea mai mare nevoie a noastră. Amen. Ne simțim importanți, dați prieteni. Avem 3, 4, 5 perechi de haine în șifonier. Avem o mașină sau mai veche sau mai nouă la poartă. Avem niște bănuți dacă n-am mai muncit o lună, două, probabil alții un an, doi, sau poate 10, 20, s-ar descurca. Suntem o generație bogată, dacă vreți să mă credeți, noi suntem oameni bogați. Cei bogați sunt super bogați. Am fost în Mozambic și am văzut acolo realități care m-au marcat foarte mult. Am stat de vorbă cu oamenii de acolo. Și unul dintre lucrurile pe care le-am învățat, le-am văzut, le-am cunoscut, este faptul că fetele când ajung la 12 ani, e vârsta de la care ele pot fi căsătorite. Acolo fetele se vând pe bani, cum aici se vând bicicletele, hainele, mașinile, acolo fetele se vând pe bani. Imaginați-vă o domnișorică de 12 ani, se vinde aproximativ pe 50 de dolari, 50 de dolari e o avere acolo. Dar sunt oameni bogați și acolo. Și în general oamenii bogați au harem, au multe femei, pentru că se practică poligamia. Și atunci când cumperi o bicicletă, e a ta. Poți să dai cu ea de pământ, poți să faci cu ea orice, pentru că e a ta. E un bun cumpărat. N-are personalitate, n-are identitate, n-are libertate. E o fată cumpărată, e proprietatea stăpânului, cum erau robii odinioară. Iar cea mai în vârstă dintre soțiile pe care le are omul ăla, o scoate afară din casă și ea devine prostituată, pentru că nu are cum să existe în societatea de acolo. Nu putem înțelege asta, pentru că nu ai cum să înțelegi o lume care e absolut pe dos în comparație cu a noastră. Dar imaginați-vă numai chestia asta. Să ai o fetiță, o crești 12 ani și tu știi în cultura în care trăiești ce se va întâmpla cu ea. Cât o va respecta un bărbat pe care a cumpărat-o, cumpără o bicicletă și o nevastă. Amândouă aceeași valoare pentru el. Să-i satisfacă nevoile. Stimați prieteni, este important să înțelegem că atunci când avem probleme pe care nu le putem rezolva prin banii pe care îi avem, sau în alt fel, trebuie neapărat să-L căutăm pe Dumnezeu. Trebuie neapărat să ne rugăm lui Dumnezeu și trebuie neapărat să facem lucrurile astea cu o deplină încredere, că El poate să facă minuni. El este singurul care face minuni. Noi oamenii acționăm și lucrurile sunt la nivelul nostru natural. Dumnezeu, pentru că e supranatural, acționează și lucrurile sunt la nivelul Lui, supranaturale. Orice face Dumnezeu este supranatural pentru că El e supranatural. Amin. Ce poate să facă un excavator? Un excavator poate să smulgă un copac mare din pământ. De ce? Pentru că un excavator e supranatural în comparație cu puterea pe care o are un om. Păi uneori nu poți să smulgi o buruiană, dar un copac care e așa de gros, dar un excavator, pentru că e foarte puternic, e mecanic, el are o putere supranaturală în comparație cu a noastră. Ei bine, tot ce face Dumnezeu este inexplicabil. E inexplicabil cum a creat cerurile și pământul. E inexplicabil cum a despicat marea, cum a oprit Iordanul, cum a căzut mâncare din cer, cum s-a despicat stânca și a ieșit apă. E inexplicabil cum o domnișoară a născut un copil, fără să se culce cu un bărbat. E inexplicabil cum Fiul lui Dumnezeu, după ce a stat 3 zile mort în mormânt, s-a ridicat și a înviat pur și simplu. Și piatra aia care avea, probabil, era foarte grea, unii spun chiar că, în sfârșit să nu intru în detalii de genul ăsta fără semnificație în cazul subiectului nostru, el a ieșit afară viu. Mărire Domnului! Când oamenii sunt vindecați supranatural prin puterea lui Dumnezeu, nu există nicio explicație.
Este imposibil, este incredibil. Ei, Dumnezeu poate să facă lucruri supranaturale pe care noi le numim minune, miracol, și întotdeauna minunile sunt inexplicabile. Când o minune se explică, ea își pierde statutul de minune, pentru că minunile nu se explică. Orice lucru inexplicabil și imposibil se numește minune. Dar dacă o minune este explicabilă și posibilă, atunci ea nu mai este minune, ea este un eveniment. Atunci când ne rugăm lui Dumnezeu, ne rugăm cu încrederea că în mila sa ne va asculta și poate să ne ierte păcatele. Amin. Poate să ierte avorturi, poate să ierte crime, poate să ierte tot felul de păcate pe care un om le face într-o viață, cu voia sau fără voia, o singură dată sau în mod repetat. El poate să ierte orice păcat și toate păcatele, sub condiția ca omul păcătos să-și facă partea. Amin. Care este partea lui? Să-și asume vinovăția, responsabilitatea vinovăției. Să o recunosc. Dar recunosc, al doilea lucru, să-și ceară iertare. I-am cerut iertare mamei, am cerut iertare probabil la profesori, am cerut iertare în anumite situații când am supărat pe cineva, un frate, un vecin, un coleg. Ce s-a întâmplat în urma la cererea de iertare? Ni s-a oferit ce am cerut. Omul știe că nu mai poți da ziua înapoi ca să nu mai faci ce ai făcut. Omul știe asta, orice om știe asta. Și el se simte răzbunat când ți-ai cerut iertare. Umilința cu care îți ceri iertare îl satisface. Și omul începe, mintea lui, să intre în procesul de iertare și de restaurare în ochii lui. Și nu-ți mai impută asta niciodată, pentru că te-a iertat. Experiența asta nu trebuie să o repetăm doar cu mama, profesorii, vecinii, colegii sau cunoscuții, ci și cu Dumnezeu. De aceea El ne cere să ne căim. Căința este un proces, deși e un eveniment. E un proces pentru că ea are o conotație intelectuală, rațională. Asta este funcția regretului. Regretul are o funcție rațională. Remușcarea are o funcție emoțională. Remușcarea o simțim la nivel sentimental, în inimă. Dar regretul îl simțim la nivelul gândurilor. Putem să ne pară rău cu mintea și avem gânduri. Și poate să ne pară rău, e durerea aia, parcă vine din stomac, care vine din sentimentele noastre. Însă ea trebuie finalizată, pocăința, cu renunțare. Degeaba regretăm și avem remușcări dacă nu renunțăm. Biblia spune despre mărturisire că trebuie acompaniată de părăsire. Îți pare rău că ai fumat? Bravo! Dar trebuie neapărat să te oprești. Mai țineți minte că Iisus a ajuns la un moment dat într-o comunitate de oameni. Niște farisei, adică niște lideri religioși foarte țanțoși, foarte bățoși, erau în jurul la o femeie pe care o prinseseră în curvia ei cu un bărbat. Bărbatul nu mai era acolo, probabil că era frosomitate și l-a lăsat să plece, curvise singură femeia. Și o acuzau de curvie. Ea trebuia omorâtă cu pietre după legea vremii. Și când a venit Iisus, ăștia au vrut să rezolve două probleme. În primul rând să o nimicească pe ea, pentru că ei nimiceau pe oricine, numai pe ei nu. Și în al doilea rând să-l acuze pe Iisus, sperând că va încerca să o scape și în felul ăsta să aibă dovada că el încalcă legea. Și a spus, tu ce spui despre asta? Și el a spus, ce spune legea? Trebuie omorâtă cu pietre. Cine nu are niciun păcat să pună mâna pe pietre și să o omoare. În câteva clipe nu mai era nimeni acolo decât el și ea. Și a ridicat privirea și a întrebat-o. Nu te-a omorât nimeni, nu te-a osândit nimeni? Știți cum răspunde? Nu răspunde așa. Nimeni, Doamne. Și-a dat seama că ăsta nu e un om obișnuit. Pentru că nu s-a purtat ca un om obișnuit. Felul în care te porți, cel mai rău om din casa dumitale sau din afara casei dumitale, va simți că ești un om normal sau un om special. Degeaba spunem despre noi că mergem la biserică, că uneori nu se vede. Degeaba ne plângem că nu ne e mântuit soțul, dar s-ar putea să aibă mai mult caracter decât noi sau soția. Oameni dragi, femeia asta nu știa nimic despre el. Era un alt fariseu în ochii ei. Era un trecător, dar
i-a atribuit apelativul de Doamne, pentru că s-a purtat ca Doamne, Doamne. Știți ce i-a spus? Du-te, nici eu nu te osândesc, dar hai să ne înțelegem, oprește-te. Există un început, dar există și un sfârșit. Amin. Oprește-te. Nu-i suficient să-ți pară rău și mâine să-l repeți. Îți pare rău și mâine îl repeți. Asta se numește pocăință. Dar noi suntem chemați să trecem la sfințenie. Amin. E greu de înțeles că parcă spun că nu e pocăința necesară. Ascultați-mă, pocăința este la început. Te căiești de ce ai făcut rău. Dar la un moment dat trebuie să ajungi în faza în care nu mai faci ce este rău. Și aia se numește sfințenie, trăiești în abstinență, trăiești în puritate, trăiești imitându-L pe Hristos, în care nu s-a găsit niciun păcat. Aleluia. Nu-i o treabă, trăim toată ziua în păcat, seara ne plângem păcatul și mâine o luăm de la capăt. E bine că ne mărturisim păcatele, dar e rău că nu le părăsim. Ajunge că în trecut, spunea Petru, ajunge, stop! Când îl cauți pe Dumnezeu, asta înseamnă că îi atribui dreptul de a exista și de a fi prezent în viața ta și Amen. Între oameni. Amen. Apoi atunci când te rogi, asta, mesajul rugăciunii este, El este atotputernic, El este unic, El nu-i ca noi, El poate să facă ce nu pot eu, de aceea mă rog la El. E ca și cum mă rog la un om bogat să-mi dea 100 de dolari sau de lei sau de euro, pentru că eu nu am. De ce îi cer lui? El are. De ce îi cer lui? Pentru că eu n-am și am nevoie. Îi cerem lui Dumnezeu lucruri supranaturale pentru că El poate să facă orice. Amin. Tot ce face El e supranatural. Amin. Însă toate pleacă de la credință. Depinde ce cred eu despre Dumnezeu, ce cred eu despre mine și ce cred eu despre situația de față și despre viitor. Dar de ce mă refer la viitor? Mă refer la viitor pentru că tot ce facem noi are legătură cu viitorul. Știți de ce m-am pocăit? Cu 38 de ani în urmă. M-am pocăit pentru că nu pentru că m-am născut într-o familie de pocăiți, nu. Nici n-am știut că există pocăiți până la vârsta de 21 de ani. Nici n-am știut. Nici n-am știut că trec oamenii granița în vestul României până la 21 de ani. Am copilărit, am trăit într-un sat de 100 de case în sudul României, pe malul Dunării, lângă orașul Giurgiu, lângă o pădure și eu nici n-am știut că există alți credincioși în țara asta în afară de ortodoxi. Eu am crezut că toată lumea e ortodoxă. Când pentru prima oară am intrat într-o biserică, am intrat pentru că o mătușă a soției mele, după ce m-am căsătorit cu Carmen, mi-a spus lucruri din Scriptură și m-am mirat că o femeie știe cât un popă lucruri din Scriptură. Și după aceea am vrut să merg să văd și eu, unde merge o femeie asta? Ce se întâmplă acolo de știe atâtea lucruri? Când am ajuns acolo, am ascultat prima predică din viața mea. Și mi-a fost suficientă să accept că eu sunt un om vinovat și dacă sunt vinovat, trebuie să fiu iertat. Când ești murdar, prima nevoie este speli. Nu te simți confortabil să rămâi murdar și mâine și poimine, că miroși urât. Când accepți că ești păcătos, ai sufletul murdar în fața Domnului, pentru diverse păcate pe care le-ai făcut, singurul lucru pe care ți-l dorești este să scapi, ca să fii liber, să stai liniștit și să dormi fără să te trezești. Aș vrea să mă apropii de încheiere, privind acum spre un alt aspect. Da, de fapt, mai trebuie să mai spun un lucru ca să fie suficient de clar ceea ce urmează să spun în încheiere. Știți care a fost reacția Domnului Iisus? Le-a spus scurt și cuprinzător, ca și cum n-avea timp de ei. Mergeți și arătați-vă preotului. De ce preotului? Dacă vreți, din curiozitate, acasă să citiți Levitic. Levitic e a treia carte din Biblie, din Vechiul Testament. Levitic 12 și 13 vorbește despre ce trebuia să se întâmple cu lepra, care era toată procedura. Ei bine, preotul era persoana care te declara, el era singurul care avea calitatea, competență socială, să declare și medicală, competența că Dumnezeu îi spusese la ce anume să se uite, care sunt unitățile de evaluare. Dar tot el avea calitatea să spună liber și intra în societate, te ducea acasă, stătea între oameni, redevenea om normal. Ei bine, el îi spune, duceți-vă și arătați-vă preoților. Vă mai aduceți aminte ce verset urmează? Când s-au mișcat de pe loc și au pornit înspre preot, adică când au început să manifeste ascultare față de ce le-a zis Dumnezeu, în momentul ăla au devenit vindecați. N-au devenit vindecați când a vorbit Iisus.
Au devenit vindecați când ei au început să plece înspre preot. Adică au început să-l asculte pe el. Ei fuseseră probabil la preot de mult timp. Ei știau că oricine trece prin cancer sau printr-o altă boală începe să se intereseze, se informează, mai întreabă pe unul, pe altul. Ei știau bine cum trebuie, care erau semnele de identificare. N-aveau niciun motiv să se ducă la doctor. Dar oamenii care îl caută pe Dumnezeu, oamenii care se roagă lui Dumnezeu, au încredere în ce spune El. Aleluia. Și ei l-au trimis la preot. El i-a trimis la preot și ei s-au dus. Deși logic nu trebuia să se ducă. Dar au trecut dincolo de logică. Au trecut dincolo de raționament. Dacă ai cancer, n-ai nicio șansă. Trebuie să te pregătești că pleci. Și pot înșira multe exemple de genul ăsta, cu privire la bolile terminale sau alte situații. Dar deasupra la toate astea, Dumnezeu are acces, control deplin și are toată autoritatea și în cer și pe pământ să facă ce vrea. De aceea oamenii se roagă la El, de aceea oamenii cer milă de la El, că nu-i pot răsplăti cu nimic. În momentul în care au manifestat ascultare, ascultă-mă, nu te aștepta să se întâmple ceva în viața dumitale, dacă în mod intenționat nu asculți. Când Adam nu a mai ascultat, Dumnezeu l-a deportat, l-a scos afară din grădină și pe el și pe nevastă sa. Și afară au rămas și în numele lor, care au fost reprezentanții umanității la examenul vieții, suntem și noi tot afară. Numai pocăința ne bagă înăuntru. Pocăința ne bagă în familia lui Dumnezeu, ne face membri ai familiei lui Dumnezeu și nu mai suntem afară. Păcatul e ca o lepră, iar comparația aceasta e foarte fidelă. Dar în sfârșit, am vrut numai să subliniez că ascultarea a făcut posibilă activarea minunii. Dintr-o dată s-au vindecat în mod supranatural. Nimeni nu poate să explice cum în mod supranatural. Unul s-a întors. Observați ce a făcut. Nu i-a mai vorbit de departe. Atât de impresionat sunt, cât de inteligent a fost ăsta. Parcă mi-e frică că dacă aș fi fost în locul lui, nu m-ar fi dus mintea așa de bine cum l-a dus pe el. Lăsați-mă să citesc, că e foarte emoționant. S-a întors, l-a slăvit cu glas tare, atenție, s-a aruncat cu fața la pământ, la picioarele lui, l-a atins. Aleluia. Nu mai avea lepră. Știa că nu mai are. Știa că nu-l contaminează pe Iisus. S-a comportat ca un om vindecat, ca un om normal, trăia deja realitatea vindecării. I-a atins picioarele. Cu 10-15 minute, o jumătate de oră înainte, a țipat cât îl ținea gura de departe. Că legea l-obliga să stea departe de oameni. Acum, boala lui era trecută. Era o experiență trecută, doar o amintire. Ce valoare are să-L cauți pe Dumnezeu? Ce valoare are să te rogi? Ce valoare are să implori milă? Amin. Cum poți scăpa de nenorocire, amin, de necaz, de suferință, de păcat, amin, de iad, amin, obținând mântuirea, amin, și protecția și binecuvântarea lui Dumnezeu. Se pare senzațional cum omul acesta intră imediat în papucii de om vindecat și îl atinge pe Mântuitorul și manifestă recunoștința. A primit milă și acum încearcă să ofere închinare. Spunea pastorul Ambrozie că un om care crede oferă închinare. De ce oferă închinare? Pentru că a primit milă. Întotdeauna închinarea e un fel de reacție la mila care te-a mângâiat, te-a iertat, te-a ridicat, ți-a dat din nou identitate în fața lui Dumnezeu, te-a pus din nou în picioare, ți-a pus picioarele pe stâncă. Acesta este răspunsul primirii milei. Închinarea e o reacție aproape inconștientă și involuntară. Cu asta n-a făcut nimeni studiu biblic, dar n-a știut cum să îmbrățișeze picioarele. Era gestul omului fără lepră. Predica mea se numește 10 oameni vindecați și unul mântuit. Toți 10 au fost vindecați și au plecat, însă unul s-a oprit. S-a întors și s-a dus înapoi. S-a aruncat la picioarele lui și Domnul i-a spus, pentru tine am ceva, du-te, credința ta te-a mântuit. Scoală-te și pleacă, îi spune Iisus. Credința ta te-a mântuit. Cei 9 care au plecat fără să se întoarcă
au plecat vindecați, au mai trăit 20, 30, 50 de ani, au murit și s-au dus în iad. El a plecat, s-a întors, era vindecat, a primit iertarea păcatelor, a primit mântuirea în dar și acum a plecat mântuit, a murit, dar va ajunge în rai, pentru că oamenii care sunt mântuiți prin credință vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Amin. Vedeți un om înțelept că nu s-a mulțumit cu realizarea vindecării trupului. Ăsta este ambalajul. Înăuntru este conținutul. Mai țineți minte pilda cu un capitol în urmă a bogatului nemilostiv și Lazar? Amândoi au murit, așa spune Scriptura. A murit Lazar, a venit îngerii și i-au luat sufletul. A murit bogatul și l-au îngropat în pământ. Sufletul lui Lazar l-au luat îngerii și l-au dus în cer. Trupul bogatului l-a luat gropare și l-a băgat în pământ. Nici se spune de bogat că a avut suflet. Așa a și trăit, ca un om fără suflet. Lazar însă nu zice de trupul lui că l-a pus în mormânt. Dar unde putea să-l pună decât în mormânt? Dar n-a remarcat, pentru că a pus în evidență excelența vieții unui om care era sărac, era bolnav, era singur și era rupt de foame. Își dorea firimiturile de la masa bogatului și nu le avea. Iar ăsta le-a aruncat la câini. Că era un om fără milă și fără suflet. S-a întors să mulțumească. Și Domnul i-a spus, credința cu care te-ai întors mă onorează, mă satisface, îmi dă în inima ta statutul de Dumnezeu, de Creator și de Domn. Pentru asta vei primi iertarea păcatelor. Aleluia. Pentru că tu crezi în mine. Aleluia. Tu ai avut scânteia aceea de recunoștință, de a te întoarce, să mulțumești pentru mila care ți-a redat viață, sănătate, siguranță și posibilitate publică de a te duce între oameni. Oameni dragi, știu că nu avem niciunul dintre noi lepră, dar în același timp, fiecare dintre noi avem o grămadă de păcate. Sunt probabil oameni dintre noi care niciodată n-au avut un moment în care și-au rezolvat problema asta. Am avut un moment în care m-am așezat în genunchi și un pastor s-a rugat pentru mine. Pentru că lucrurile publice pe care le faci demonstrează că ești mândru de ce faci, nu rușinat. Când fac lucruri de care mi-e rușine, nu le fac în public. Mă înțelegeți, nu? Știu că mă înțelegeți, am vrut doar să verific. Lucrurile urâte pe care noi le facem, nu le facem în public. Lucrurile astea se fac în ascuns. Dar când facem lucruri, ce lucruri facem noi în public? Spre exemplu, facem nuntă în public. Păi când ai luat-o pe frumusețea frumusețelor și s-a îmbrăcat în rochie albă, păi mă, omule, păi îți crește inima, Doamne, să te vadă toată lumea ce podoabă de fată ți-ai ales. Dar acolo e să pune problema de rușine? Nici vorbă, Doamne. Sau când absolvi o școală, o facultate, sau când ești campion undeva și te pune acolo pe locul 1, măcar 2 sau 3, păi dai vrea să te filmeze toate televiziunile, nu-i vorba de rușine acolo. De ce ne este rușine să ne pocăim? Pentru că asta demonstrează că nascuns ar fi bine să fim mântuiți, dar nouă ne rușine ca alții să știe că suntem mântuiți. Ne-ar place să fim mântuiți pe furiș, pentru că trăim într-o lume care nu-L iubește pe Dumnezeu și nouă ne-i mai rușine de lume decât de Dumnezeu și de statutul nostru de oameni care vom merge în iad. Știți de ce vă vorbesc direct? Doar pentru simplu motiv că de acolo nu mai iese nimeni. Și sufletul dumneavoastră e la fel de important ca al meu. Și fiecare om are plătită călătoria să meargă în cer. Doar să-și revendice moștenirea. Doar să crezi și să recunoști că crezi. Să fii un credincios public, nu unul ascuns. Cine este ascuns în raport cu Dumnezeu, nu va primi nimic de la Dumnezeu. Știți ce a spus Iisus? Cine se rușinează de mine, eu mă voi rușina de el în ziua aia. Și nu o să pledez pentru el. Nu o să-l justific în baza cicatricelor din palme. Nu. Nu o să-l justific. Nu o să iau apărarea. Eu sunt avocatul păcătoșilor. Dar păcătosul acesta se rușinează de mine. N-are încredere în mine, în competența mea. În încheiere aș vrea să vă spun că este de așteptat ca într-o astfel de seară persoanele care
vor să se împace cu Dumnezeu într-un mod biblic. Eu nu am cartea de citire aici, nici pe cea de chimie, n-am tabelul Mendeleev din cartea de chimie. Asta este cartea pe care Dumnezeu a revelat-o, adică a descoperit-o. Amin. În cartea aceasta sunt legile lui Dumnezeu. Asta este Constituția după care se comportă Dumnezeu. După cum un judecător se comportă după un cod legal. Și dacă trece dincolo de asta, este corupt și va fi dat jos din poziția lui. Dumnezeu a dat mesajul acestei cărți. El nu se va întoarce împotriva propriilor lui cuvinte, care de mii de ani stă în toate generațiile ca un îndreptar spre cer. Oamenii lui Dumnezeu, atunci când mergem cu avionul, ne interesează mersul avioanelor. Când mergem cu trenul, ne interesează mersul trenului. Și orice facem în viață, există o lege, o regulă și vrem să o cunoaștem ca să nu bâșbâim. Astăzi seara avem Scriptura, adică vestea bună a lui Dumnezeu. Amin. Ea ne spune despre ce să facem ca să fim mântuiți. Amin. Și ce să facem ca să rămânem mântuiți. Amin. Ce să facem ca să beneficiem de har, de milă, să scăpăm de lepra de pe piele și din aia din inimă, adică de păcat. De aceea spun, pentru că întotdeauna există o aplicație practică la ce se întâmplă. Vă mai amintiți cum s-a exprimat pastorul Ambrozie? Meditație și aplicație. Meditație înseamnă să filozofăm, să explicăm, să aducem argumente, dar la ce folos dacă după ce ai explicat nu aplici chestia asta? Nu aplici chestia asta. Trebuie neapărat să aplicăm ceea ce am învățat, pentru că informația asta nu ne ține nici de foame, nici de sete, nu ne iartă păcatele, nu se întâmplă nimic, dacă nu vom reacționa cu credință. Să venim în fața Domnului și să-i spunem: Doamne Iisuse, m-am luat cu treaba și au trecut vreo 30, 40, 50 de ani. Eu nu mi-am cerut iertare de păcatele mele și niciodată n-am recunoscut că sunt o ființă vinovată în fața Ta. Nu știu cât mai am până mor, dar dacă mor așa mă duc în iad. Eu vreau să mă spăl, dar numai Tu mă poți spăla. Tu mă poți elibera prin Hristos care a murit pe cruce. Amin. Ai milă de mine și iartă-mi păcatele. Aleluia. Astăzi seară este încă o dată timpul să spui lucrul ăsta. Amin. Eu nu vă cunosc, dumneavoastră știți ce statut aveți în fața lui Dumnezeu. Însă îmi permit să vă rog pe cei care vreți să stați în fața Domnului și să vă cereți iertare. Amin. Pentru a beneficia de mântuire, de iertarea păcatelor. Aleluia. Seara asta să faceți lucrul acesta. Aleluia. Pentru că sunteți împreună cu niște oameni care au făcut asta cândva. Eu acum 38 de ani, altul poate mai de demult, altul poate mai devreme. Toți oamenii aceștia au trecut prin același proces de spălare. Toți intrăm în duș la fel, toți ieșim din duș la fel. Toți ne spălăm pe mâini la fel, toți închidem robinetul la fel. Însă trebuie să treci prin experiența asta. Dumnezeu te-a căutat. Amin. Dumnezeu ți-a explicat, ți-a Amin. Vorbit. Amin. Dumnezeu a încercat să-ți atingă inima, să-ți Amin. Atingă sufletul. Amin. Gândește-te faptul că nu merităm. Sunt oameni care nu dau două parale pe noi și sunt atât de îngânfați în inima lor încât nici nu vor să vorbească cu noi pentru că ne văd mici și nu țin cont de noi. Însă Dumnezeu în seara asta încă o dată a coborât pentru cei prezenți ca să se adreseze lor prin cuvântul Său. Aceasta se numește milă. Nu ocoli mila aceasta. Mila aceasta este singurul lucru care te duce dincolo în împărăția lui Dumnezeu. Aș vrea să ne ridicăm în picioare pentru că a trecut timpul. Aș vrea să vă rog pe toți și pe cei care sunteți la balcon și pe cei care sunteți în sală să îmi acordați, să mă ajutați în ceea ce urmează să fac. Aș vrea să vă rog să vă închideți ochii și să vă aplecați capetele, pentru că am intenția, pentru câteva clipe, să-i rog pe oamenii, bărbați și femei, care vor să primească prin credință mântuire în seara asta, să facă un semn ridicând mâna pentru câteva clipe, pentru că vreau să spun o rugăciune. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos. Este cineva la balcon? Mulțumesc frumos. Mai este cineva acolo? Mulțumesc frumos. Oameni dragi, aș vrea să stăm împreună înaintea lui Dumnezeu și să facem o rugăciune. Să fac o rugăciune pentru acești oameni, menționând că rugăciunea mea nu iartă păcatele oamenilor, ci este doar mijlocirea, reprezentarea înaintea lui Dumnezeu,
implorând împlinirea promisiunii pe care cel preanalt a făcut-o. Permiteți-mi, vă rog frumos, să vă invit să faceți un pas și să veniți aici pe culoar un pic în față, pentru ca să fac o rugăciune pentru dumneavoastră, împreună cu biserica. Puteți să cântați 2-3 strofe dintr-o cântare? Ceva care vorbește despre sângele care iartă păcatele, despre Hristosul care ne mântuiește prin har, lucrarea de mântuire pe care a săvârșit-o El și a adus-o pe pământ pentru ca să ne ridice vinovăția, rușinea și frica? Oamenii lui Dumnezeu, haideți să ne rugăm sau să cântăm împreună cu frații. În care timp, invit pe toți cei care în seara asta vor să vină în fața Creatorului, în calitate de creaturi, și să implore milă pentru iertarea păcatelor, să ceară mântuire de la Dumnezeul care are mâinile pline și larg deschise. Oameni dragi, noi nu avem ce să vă oferim, noi suntem niște muritori, dar vă chemăm să veniți la Dumnezeu, la Cel care v-a dat zile, la Cel care L-a trimis pe Hristos să moară, la Cel care vindecă păcatele, la Cel care iartă păcatele și vindecă bolile, pentru că numele Lui e Domnul. Vă invit în următoarele câteva minute, un minut, două, cât ține cântarea aceasta, să veniți aici în față, având în minte și în inimă credința că veniți în fața lui Iisus, care iartă păcatele. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Aleluia.